Ia uite sus așa tot. Zona scară, nu? Sacră. Nu scară, sacră. Sacră. Domnul este biciclistul. Faci, mă? Ce să fac? Am mai ieșit eu prima dată pe 2024. Ia, care mă piticul ăsta? M-am prins. N-ați auzit până acum de sarcastic, de sarcasm? Nu? Nu. Da. Da, să spune este 530. 3 virone pe aia. Ah. Da, că e Acolo, băla. Rock Rider. Haide, bă, opa. Mă, vreau să efectuăm și noi drop-ul ăsta aici, dar e mai mare în persoană decât pare pe video, da? Vreau, în urmă ne-am gândit că nu e posibil ăla, așa că o să-l facem pe ăsta mai micu. Am luat-o pe lângă. Deci avem aici, am luat un full suspension, lasă bicla, lasă bicla, lasă bicla, lasă bicla. Deci am luat aici un full suspension, un Rock Rider ST540S, are Fox 38 aici pe față, aici RockShox Super Deluxe 180 față spate, e super bicla. Mama, dar nu se lasă deloc furca, se lasă șocul, dar furca nu. Șocul e bun, furca e vai de aia. Mamă, dacă îmi face pe ăsta șocul când îl dau mai tare după un stopi. Ce ai făcut, b-a luat pâinea? Da, au început să se certe. Da, cred că o să se mai certe așa. Unul a dat în... Vreo 3 secunde. Da, unul a dat în jantă, unul a dat în furcă, nu știu nici ce s-a întâmplat.
Da, amândoi proști. Amândoi mai așa, mai supi de fel. Nu vă luați roca. Asta e clar. e cel mai important, da? Asta e clar, da. Ales că e verde! Oi! Ăștia mai needucați de aici. Da, ia uite, needucați, nu ne-a învățat mă ăsta, na, ia. Treceți. O, salut! Dar ce faceți mă, nu vă dați joc de pe bică, chiar urât, bă, chiar urât așa. Bă, eu... Ha? Bă, deci ce facem? Aceea? Haideți voi să veniți încoa, hai să citim. Ia uite sus așa tot. Zona scară, nu? Sacră. Nu scară, sacră. Sacră. E nimeni mă știe, nu știu. Hai, lasă-l să citească încet. Păi da. Lasă-l că e mic. Da. Ne-am mai dat și nu le-am făcut nimic. Mergeți pe aleile betonate, uite în față, în cur, pe aleile betonate și vă dați pe Pe acolo pe unde, Nu e voie, unde pe mână avem nu e voie? voie, nu. Nu e voie, mergeți pe acolo. De cine o să mai penăm și nu scari? Păi toți, bă, acolo la secția de poliție. Deci numai pe aleile betonate. Care aleile de pas. Pe alea ai voie, acolo nu e nicio problemă. Asta e scară, bă, aici, nu e o scară de urcare, dar nu e de ce vreți pe ei, nu se pune. Mica. De ce nu ne fac și nouă ăștia? Nu știu, puneți părinții voștri să facă petiție la primărie și baza la petiție, vă faceți vă fițe de biciclete, vă faceți Am ce doriți făcut voi. domnul, da. Păi nu las, că n-ai voie pe scările astea, cică. Nu! Că urmărește, eu știu. Îl pune, uite-l pe ăla de acolo, îl pune pe ăla, cu arma, să tragă după noi. Uitați criminalul! Ah. A greșit persoana asta. Bă, dar n-ai auzit, bă, nu e de la 12 la 12, de la 6 dimineața la 6 seara. Dacă vrei să te dai, vii după 6 seara. Sau la 5 minute? Ce mă să pe ăla? Bă, sunteți nebun, bă! Bă, vine poliția! Bă, vine poliția! Vine poliția! Uite-i! That's the sound of the police. That's the sound of the beast. Da, mă, dar eu nu-s bun la urcat. Filmez. Da. Run. Dă-i, ce faci, bine? A, stai că vin! Da! Ai zis-o la fix, bă! Dă-te mă așa, na. E blachică la rog, e pe peste tot. Bă, am ieșit și eu să mă dau și...
Uitați că suntem, nu poate să facă ceva, suntem, uitați că suntem. A venit poliția, ia uite-i. Bă, poliția! Bă, poliția! Ia uite pe ăla care face așa. Filmezi. Uitați-vă pe aia, domnul, s-a luat pe scări. Uitați, domnul, criminalii! Da, nu mai venim, domnul. Am înțeles. Suntem niște criminali. Din cauza noastră mor rușii polari. Noi suntem de vină pentru încălzirea globală. Mamă, ce case am dat! Mamă, ce case am dat! Ba da! Stai să-l mai dau o dată. Vreau să-l mai dau o dată. Ce mă, e mic, nici n-a simțit-o asta. Salut vlogul Chris, subscribe și like să ajungem la 500. La 1000. Am dat double. Eu, nu eu. Băi, nu pot handicapatul ăsta cu ADHD. Urcă ADHD-ul e. Mamă, fii atent, deschide camera.
Mamă, ce era să mor! Deci acum, ca să știți ce facem, e totul editat pe calculator, nu e nimic real. Da. Mamă! Am dat play la ultima. Da, am dat play la ultima.